Vin cu un video cum să instalați un astfel de panou solar pentru gard electric sau pentru orice scop. Ca să instalăm sistemul avem nevoie de un panou solar, bineînțeles, un regulator de încărcare care reglează tensiunea bateriei, avem nevoie de câțiva metri de cablu cu care legăm panoul cu regulator și cu cleștile care se leagă pe baterie. În general, panourile vin cu un cablu de 1 metru, iar în cazul acesta noi dorim să schimbăm la un cablu de 3 metri. Am și pregătit aici, de aceea scoatem capacul și scoatem șuruburile. Dezlipim cablul vechi. Așa. Și acum pregătim cablul nou. Trebuie să decojim. Apoi curățăm firele. Eu recomand să lăsați undeva la 3-4 mm. Este suficient ca să lucrați cu el. Punem un pic fludor pe ele. Așa e. Și putem să lipim la loc. Fiindcă asta este un cablu de 220, are maro și albastru. Eu acum maro folosesc pentru plus. Deci trebuie să reținem că care este plus, care este minus, dacă nu avem un cablu roșu cu negru. Eu acum am albastru cu maro. Maro este plus, albastru este minus. Putem să punem înapoi șuruburile de prindere. Și acum urmează să facem cablu care este între controler și baterie. Partea aia care, unde vine cleștile, trebuie să lăsăm mai lung, partea decolită, ca să ajungă pe bornele așa. Bun, haideți să curățăm firele. Punem un pic fludor pe cupru, așa. Este foarte ușor să lucrați mai departe atunci când sunt pregătite cablurile, firele, așa. Avem aici două papuci, negru și roșu. Totdeauna roșu este plus și negru este minus. Punem și aici fludor, ok? Și nu uitați, punem maro pentru plus. Să puneți prima dată partea aceasta, altfel lucrați de două ori ca și eu. Așa. Acum am grijă să pun prima dată pe acesta. Nu vreau să lucrez de două ori. Luăm papucul și lipim cablul. Ok, haideți să strângem partea de prindere cu un patent și fiindcă am fost atent, nu mai trebuie să scoatem cablul, ci punem la loc partea aceasta. La fel și la crema roșie, punem înapoi izolația. Bun, avem aici partea aceasta care se leagă pe baterie și se introduce în controler. Asta este legătura între baterie și controler și am pregătit aici cablul care vine de la panou solar, tot intră în controler. Haideți să vorbim câteva cuvinte despre controler. De la stânga spre dreapta avem așa, prima dată panou solar, apoi legăm acumulator și aici putem să legăm orice consumator care nu consumă mai mult decât 10 amperi. Și ordinea este așa, plus, minus, plus, minus, plus, minus. Începem cu baterie, deci prima dată legăm cleștile care se leagă pe baterie. Fiindcă la noi maro este plus, legăm la plus maro și albastru la minus. Ok, haideți să facem o probă. Dacă leg acum pe baterie, trebuie să ne arată ceva controlerul. Da, așa este, 12,8V avem în baterie, am făcut corect. Și acum urmează să legăm panou solar în controler. Tot așa procedăm, am zis maro este plus, albastru este minus, să nu le încurcăm. Și atât, sistemul nostru este funcțional, bineînțeles atunci când puneți panou solar mai mare, trebuie să puneți și cablu mai gros, trebuie să puneți controler mai puternic, cu mai mare amperaj. Asta am făcut pentru pildă ca să vedeți cum sunt legate piesele între ele. Și bineînțeles lungimea cablurilor, asta vedeți la fața locului, când montați asta pe acoperiș sau pe un suport, poziționați bateria, apoi vedeți că ce lungime aveți nevoie între panou și controler și ce lungime între controler și baterie. Totul este pentru pildă, voi faceți așa cum este mai comod și mai super. Deci așa arată un sistem de încărcare cu panou solar, care puteți să folosiți pentru orice consumator care necesită 12V. Iar puterea sistemului depinde de noi. Dacă punem un panou mai mare, putem să scoatem mai multă energie din el. Atunci când dorim să alimentăm doar un aparat pentru gard electric, avem acest tip de aparat, Heavy Shock Profesional de la Nexon. Acest aparat este mai deosebit fiindcă are o mufă specială unde se introduce direct curent de la panou solar. Aici, comandați de pe nexonfarm.ro un panou solar cu mufă specială pentru acest tip de aparat, introduceți simplu aici. Și ați terminat. Deja energie din panou intră în aparat și aparatul reglează. Conectăm
aparatul pe baterie și deja este funcțional. Pot să o pornesc de aici. Aparatul nostru deja funcționează. Energie vine din panou, aparatul reglează curentul și bagă în baterie în timpul zilei. Iar în timpul nopții, baterie realimentează pe aparat. Și așa sistemul nostru este total independent. Sper că ți s-a plăcut acest video. Dacă așa este, nu uite să ne dai un like și un follow. Până atunci, așa cum știi, dacă e vorba de gard electric, atunci next on. Ciao!